Eu simt nevoia să le explic oamenilor că, uite, Sorina probabil evită să spună și pentru mine a fost odată prin procesul ăsta prin care Sorina a trecut. Am fost și eu indirect afectat de toată situația asta. Acum, uite, să împărtășim și cu oamenii, ea a avut o tumoare cerebrală și afecta nervii și creierului și făcea crize epileptice. Se întâmplau și noaptea, în timp ce dormeam. Îți dai seama, în mijlocul nopții, la 4 dimineața, să stea din somn, să vezi că tremură și se manifesta în felul ăla. Pentru mine a fost super traumatizant. Începuseră să se repete și atunci, în o atitudine, ea super senină după ce făcea criza, nu știa ce se întâmplă, să vedea că eu m-am schimbat la față, că ceva s-a întâmplat. Eu eram alertat, sunam salvarea, adică erau foarte traumatizanți, dar și pentru mine a fost cu mare salturi, în sensul în care la Sorina s-a simțit diferit pentru că ea trăia efectiv boala, la mine eu eram doar observatorul și indirect sufeream alături de ea prin manifestările pe care le făcea lângă mine și rămăsesem cu un sentiment de ok, dacă se întâmplă ceva cu ea, viața mea ce sunt, adică și de acolo tot felul de scenarii pe care mintea îți face un scenariu de ăsta negativ, știi?